În cadrul emisiunii Cu cărțile pe față, care a fost difuzată în direct în data de 2 aprilie, directorul Colegiului Pedagogic Carol I a intervenit telefonic și a vorbit despre modalitatea în care cadrele didactice și elevii acestei școli din Câmpul Lung continuă activitatea instructiv-educațională în perioada suspendării cursurilor. Desfășurăm un învățământ cu adevărat la distanță, mai ales că colegii mei și elevii beneficiază în școala noastră de tot ce înseamnă tehnologie modernă, de tehnologia secolului 21. Cum am început? Imediat cum am aflat de acel ordin de suspendare a cursurilor, pe 9 martie, pe 10 am avut 3 ședințe succesive dimineața, prima ședință cu diriginții claselor pentru o consultare. Încearcă asta consultarea, în primul rând, ca din ziua de 11 să începem cu adevărat.